zăpadă, zăpadă. Stai nuntă, nu e spus. Salutare lumea, eu sunt Ovidiu și bine v-am regăsit la un nou ATV vlog. Bă, de data asta o să mai ies cu cineva cu un GoS de 400 sau CF Moto, că tot aia îi. Mai trebuie doar să mă întâlnesc cu el. Și după... nu știu pe unde o să mergem, dar mergem. Da, au luat-o pe aici. Cred că sale lui urmele astea. Nu o să dau și pe 4x4 și pe el. Bă, mi-a fost dor de lămoare, dar de frig nu prea mi-a fost. Vreau neapărat să iau echipament, că e jale. Da, uite urmele, gata. Desigur că e pe aici acum. Îl văd. Hai, trăiești. Mergi tu sau merg eu? Hai, să meargă. Tu cum mergi, pe el sau? În parcare. A? În parcare. Haide! Să arăt măcar puțin viziera asta. Hai, ce felică! Era bun să-mi am ceva să filmez în spate. Dar deja vreau prea multe. El mă ajunge, mă, pe H. Ajunge pe H, a meu chirie. A meu chirie pe H, ai văzut? A meu pe H nu zățâne după a tău. În pantă. Hai, gata acum plană? În H, da. Poți să-l dai în lău? Da. Dai, dai! Mere, bă, ce ai, mere și ăla. A meu mere foarte mult în gol, v-am spus, din cauza la cauciucuri, dar asta e. Poți să lași pe lău. Opa. Încă o baltă, pe lângă altă baltă, ce se află lângă o altă baltă. Absolut senzațional. Am început să-mi fac mașinile urât, dar așa vreau să iau de-astea încălzite, că nu mai e de joacă. Am tot zis, am trecut că iau, nu mi-a luat. Am tot zis, acum 2 ani la fel. Acum 3 ani la fel. Mai dă un pui de treabă. Iau cauciucuri și manșoare.
Și ulei pentru schimburi și filtre și ce mai trebuie. Aaaa, și am zis că nu-mi intră papuci. Băga mea-și. Da, bă, n-am ce comenta nici de goie, sună asta e 400. A, chiar că se limitează lui. Ați auzit rateurile, nu? Chiar că se limitează. Mie nu făcea așa, atâta că nu mai prindea viteză, dar nu mi se limita din calculator. La 30, 31 acolo. Ăla e din calculator că face rateuri. Oh. A, că am dat cu fundul acolo. Păi mă, ce mere nebunul. Merge, n-are niciun stres. Ei! Cred că să răspună că i-am aruncat noroi. E tot aruncat noroi când am fost în spate. Când au fost el în spate. Mai știu nici să vorbesc. Aici trebuie să mergem cam mai ușor, așa că cu șanse să ne întâlnim cu alții. Destul de circulat drumul ăsta. Aici aș fi vrut să fie Dan în fața mea. Au, aoleu. Iac! Da, Dani, ai vrut să ieșim. Te-am dus unde mai frumos. În Polegar. Aici iarna îngheață foarte mult și destul de fain să mergi aici. Și noi suntem la nuntă, ce pui mei? Nu i-a spus, A? asta-i nuntă, nu i-a spus. Nu de acolo. Dă-i în față dacă vrei, că tot înainte trebuie să o iei. A? Te mai filmez și eu.
Bă, mă scuzați că nu prea vorbesc și vă tot pun secvențe de astea așa, când nu vorbesc, dar... Nu știu de ce nu vorbesc. N-am un motiv anume. Bă, ui rulota. Unde au urcat-o. Au urcat ăștia în rulota unde nu urcă mulți mașini. Aici ar fi trebuit să-l scot de pe el, dar nu mă opresc că se tot duce cel din fața mea. Și vreau să stăm ca la același ritm, ca să zic așa. Salut, căluț! Ce sare, mă? El sare, mă! N-au, el acum până se un el merge cu H-ul. Și se tot duce, după cum vedeți. Nu știu, dar cred că mi-am schimbat părerea despre boiesul ăla mai mult decât înainte. Mi-e stătea în cap în locul ăsta să-mi iau un CF Moto de 625. Dar să văd de ce fel de modele mai ies la băiesc, că nu știu mai de 500 și de 400 și ăla de 1000 ce-au apărut acum, dar... Da, să vă, poate mai și alte modele de 600 sau nu știu. Aici trebuie să fie niște căței, pentru că tot timpul absolut tot timpul. Aici Dan era de lău, de-aia te și ajung. Am auzit un cățel, nu știu de unde. Oriunde! Apa. Ah. Titanic, eu n-am papuci ca și a tăi. Dacă mi-auziți nasul pe fundal, n-am ce vă face, suportați. O suport și eu. Că e frig și n-am ce face legătură cu asta. Dacă aveam calcula, mai diminua cât de cât problema asta, dar na, mi-am luat nici mănușile, apa-i caculă. Voi știți drumul ăsta pentru cei ce ați mai văzut vlogurile anterioare, dar el nu. Hai că vină. Se ține Dani. Nu știu ce mă mir că el s-a dat mai mult decât mine, decât de cred. Nu știu. Este. Voi că s-au adunat toți aici cu cipurile.
l-am mai băgat pe lău, dar imediat e drept. Și n-ai niciun farmec. Da? Ha? Degetul. Mai urcăm numai aici și gata. Ha? La tău sau la prigonă? Zăpadă, zăpadă. Da, ușor că aici sunt pietre de alea urâte. Oricum, bă, am dat de zăpadă. Deci, tura trecută n-am dat. Am făcut eu thumbnail-ul ăla să fie acolo să mai atragă lume, dar acum am dat. Văd că aici nu e unde vreau eu să urcăm, dar nu e problemă. Zăpadă! Vreau să facă poză. Cred. Da. Frumos, îmi place. Cam atât. Și popositul ăsta, că vine ploaia din câte se vede în partea aia, fix în partea în care coborăm, acum se vede și norat. Și nu-i prea drăguț. Oricum eu sunt fericit, am dat de zăpadă, asta contează. Că nu-i multă, dacă ieșeam ieri de dimineață, era perfect. Dar nu contează, măcar e zăpadă. Da, și cam atât cu acest vlog, deoarece nu prea mai aveți ce vedea. Pentru că numai coborând și drumul ăsta e ok, nu e ceva să zici că wow. Așa că nu uitați de like, de subscribe și ne auzim data viitoare. V-am pupat, pa, pa!